Doamnelor și domnilor, bună seara! Bine v-am găsit la Mesager. Iată titlurile ediției. Instruire pentru securitatea publică în format european. Subiectul a fost discutat la Universitatea de Educație Fizică și Sport. Instituția tinde să doteze sălile cu toate cele necesare pentru antrenamente. Suntem la Universitatea de Stat de Educație Fizică și Sport. Rectorul instituției, Vyacheslav Manolache, merge la tirul universității, unde studenții de la Facultatea Protecție, Pază și Securitate fac ore practice. Tânărul care a ochii reușit ar putea deveni colegul acestui bărbat. Nu vă dați seama despre cine vorbesc? Este bodyguardul care abia se deslușește în imagine. De cele mai deseori în reportajele de la televizor nici nu-i observăm pe bodyguards, cei care asigură protecția primelor persoane în stat. Vă dau altul care e din ăsta Baikal și ăsta e Glock. Ca să vedeți care... Ăsta e mai greu. Este mai greu, ăsta e bunul. Lectorul Facultății Protecție, Pază și Securitate ne arată inventarul cu care studenții fac orele practice. Rectorul universității promite și alte dotări. Tot utilajul care este mai bun în lume trebuie să fie în primul rând la instituțiile de învățământ care pregătesc cadre în domeniul protecție, pază și securitate, pentru că ei tot trebuie să vadă studenții aceste lucruri și trebuie să le pipie cu mânuța lor și cu intelectul lor. Toți își amintesc cu groază despre jaful incasatorilor de la metro. Atunci și-a pierdut viața un incasator. Decanul Facultății Protecție, Pază și Securitate a reunit la un seminar responsabil de la toate instituțiile de forță care angajează absolvenții Universității de Educație Fizică și Sport. Racordăm problema în legătură cu schimbările care au loc Către 1 februarie, Universitatea va dota 100% laboratoarele practice cu echipament modern de instruire a studenților. Mai mult, aici va fi instalat unicul din Moldova simulator de trageri cu arma pentru studenți.